Carmen Negoiță. Carmen. Ce nume frumos, ce nume de arie, ce nume puternic. Mi se pare un nume cu atât mai puternic cu cât este printre puținele nume care nu se termină în A. Exact, este un nume unisex. Și un nume unisex. Da. Deci ai și yin și yang. Ai și feminin și masculin. Și masculin. Carmen, mulțumesc frumos pentru curaj. Mulțumesc pentru faptul că ai acceptat să faci parte din acest proiect curajos, dar foarte, foarte empowering și foarte frumos în același timp. Și cu mare drag. Aș dori să te întreb de ce unele femei, apropo de faptul că tocmai am încheiat ședința foto nude, de ce unele femei pot poza cu atâta ușurință nude, iar tu ești una dintre ele, am descoperit asta astăzi, iar unele femei nici măcar nu vor să audă de chestia asta? Cred că ține de modul cum am fost educați. De fapt, cred că toți am fost educați în același fel, pentru că de mici se spune, este rușine, este păcat, biserica îți spune că este păcat să faci acest lucru, dar de acolo fiecare depinde cum evoluează, care este parcursul lor în viață. Dacă reușești să-ți dai seama că, de fapt, corpul tău este un lucru care te ajută, care efectiv nu ar trebui să-ți fie rușine. E adevărat că nu în zilele normale nu umbli dezbrăcat pe stradă, pentru că nu este cultura de așa natură la noi, dar haideți să facem un pic comparație între țările în care este normal să umbli dezbrăcat pe stradă. Cred că asta ține de fiecare, cum evoluează. Unele femei în continuare au teama aceasta și rușinea și poate nu se simt bine în pielea lor. Alte femei poate nu sunt atât de deschise, au încredere în corpul lor, dar nu vor să facă un statement din asta, iar pentru mine nici eu nu-mi doresc să umblu dezbrăcat și să mă afișez non-stop, dar cred că un astfel de lucru la bătrânețe să fie gen check. Am făcut-o și pe asta în viața asta și chiar dacă nu arăt perfect, Arăți clar, foarte. mulțumesc, dar nu mi-este rușină de corpul meu, adică mă simt bine, știu care îmi sunt și punctele forte și cele slabe, știu unde am de lucrat, unde nu, adică unde m-a înzestrat natura cu lucruri bune. La ce vârstă ai fost prima oară conștientă de corpul tău? Sincer să fiu, nu mi-aduc aminte, dar eu am fost un băiețoi și cred că am început să devin cumva conștientă după ce m-am căsătorit. Nici nu știam prea bine ce trebuie să fac, nici din punct de vedere sexual nu eram foarte conștientă, pentru că părinții mei nu vorbeau despre aceste lucruri, nu știam nimic și m-am trezit cu un bărbat căsătorită la 18 ani și jumătate, neavând idee ce trebuie să fac într-o relație, dar când am greșit în anumite lucruri, n-am știut ce am de făcut, la un moment dat mi-am dat seama că trebuie să studiez acest. Și mi-am cumpărat cărți de sexologie. Și m-am apucat să citesc care sunt punctele unde, cum se întâmplă magia. Între timp, bineînțeles că am rămas și gravidă cu primul copil. Nici nu știam că sunt gravidă, adică observam niște schimbări la mine, în faptul că mi-au crescut sânii foarte mult, dar am întrebat-o pe cumnata mea, zic, băi, nu știu ce se întâmplă, mi-au crescut sânii foarte mult. Și mi-a zis, da, ți-ai făcut un test de sarcini? Nu, ce e ăla? Ca să înțelegi, cam atât de... Nu știam nimic despre, nu eram femeie în adevăratul sens al cuvântului. După care, cu sarcina, bineînțeles, că trebuie să te descoperi și mai mult și mai mult. Cam asta a fost parcursul meu și de aici am tot vrut să cunosc. Cred că dorința de a cunoaște, dorința de a învăța cât mai multe despre tine este punctul acela care te ajută să evoluezi. Să vorbim puțin despre bullying. Ai o situație legată de bullying pe care o știi sau ți-o aduci aminte din școală, nu neapărat personală, dacă ai văzut ceva, dacă ai trăit ceva în sensul ăsta? Eu personal nu, pentru că, așa cum spuneai, un nume unisex are foarte mult și masculin și feminin. Dacă simțeam că sunt un pic atacată, ripostam grav. Și atunci, nu. Colegii mei erau destul de zen cu mine, dar, într-adevăr, cred că se simt copiii mai slabi. Totuși, să știi că în perioada aceea nu mi se pare că era la fel de mult bullying cum este acum. Cred că cel mai mare bullying era că nu voiai să te frece cu zăpadă iarna și îți luai o bulgăreală, erai tot uscat pe față și înroșit, dar până la urmă n-am văzut atât de multe bătăi. Dar uite, mai aveam, acum îmi aduc aminte, aveam un vecin rom, de etnie romă, care era destul de agresiv, nu știu de ce făcea chestia asta, dar cu toată lumea. Și țin minte că aveam un pic de teamă până am zis până aici.
Atât. Și într-o zi l-am luat și l-am pus jos și i-am zis, dacă de azi înainte te mai ai de mâine, te mănânc în bătaie. Și în momentul ăla s-a terminat bullying-ul. Cam asta este. Într-o școală, de exemplu, la adolescenți, cine crezi că este mai mult în situația asta de bullying? Cine se află mai mult pasibil de a fi în situația asta? Băieții sau fetele? Cred că băieții, cred că fetele, dar cunosc și câțiva băieți care sunt mai, nu știu, mai delicați, mai finuți, nu intră în conflicte și ei sunt, dar cred că fetele sunt mai predispuse la acest gen de bullying. Depinde și cum ești crescut, pentru că am văzut și chestii de educație. Tu ești băiat, tu poți orice, tu ești fată, tu nu. Chestii de diferențe dintre astea care mie nu mi se par ok. Felul în care arătăm a fost de foarte multe ori, de-a lungul istoriei, să ne zicem așa, motiv pentru agresiuni, fie verbale, fie fizice. Ai suferit vreodată un episod de genul ăsta? Ți-a spus cineva, te-a agresat cineva verbal, de exemplu, pentru că arătai prea bine sau nu atât de bine? Da, nu, gen fizic așa nu mi-aduc aminte, dar mi-aduc aminte că am mai avut un singur episod în care cineva a încercat să-mi pune mâna pe fund, chestii de genul acesta mai așa, dar m-am întors și a fost direct o croșeu de dreapta, pa! Nu, eu întotdeauna mi-a plăcut să mă apăr, adică pentru mine, până aici, asta este limita mea. Sunt foarte prietenoasă dacă îți depășești limitele doar cu acordul meu. Întotdeauna m-am apărat, am știut ce vreau și nu... Am avut curajul acesta, dar cred că asta vine cu o anumită încredere de sine. Știi cum este? Dacă tu te aperi și părinții toată ziua spun n-ai voie să dai în ceilalți copii, dar ceilalți copii pot să dea în tine. Deci trebuie cumva trebuie să fie și o discuție între părinți și copii. Pentru că până la urmă părinții ar trebui nu să se bată, nu să fie agresivi, nu despre asta este vorba. Dar să știi să iei poziție în momentul în care ești agresat. Că eu am încercat, de când erau copiii mei mici, și le-am zis, voi trebuie să știți să vă apărați. Orice s-ar întâmpla în viața aceasta, eu vreau să știu. Niciunul n-a asemenea cu mine, să știi. N-a vrut niciunul să facă acest lucru. Dar mi se pare că avem nevoie. Este o societate destul de ciudată și vreau să spun un lucru. Noi românii stăm destul de bine față de alte popoare la acest gen de agresiuni. Mi se pare că în afară este un pic mai mare riscul. La noi să știi că încă este safe să umbli noaptea pe stradă. Cel puțin asta este impresia mea, având în vedere că am călătorit în foarte multe locuri și spuneai, n-ai voie să ieși noaptea, la noi nu prea există loc să ți se spună în București că n-ai voie să ieși noaptea. Dar eu îmi doresc și am acceptat acest proiect pentru că îmi doresc ca fetele să fie empowered. Mi-aș dori ca fetele să știe să se apără. Mi-aș dori ca asta să fie în cultura lor. Frate, nu și de ce te lovești în viața asta. Ai nevoie să-ți dea cineva încrederea în tine, că te aperi și orice s-ar întâmpla, tu ești protejat. Asta am încercat să le insuflu și copiii mei. Orice s-ar întâmpla, orice vă zice cineva la școală, veniți și îmi spuneți mie. Numai că Ingrid a avut la un moment dat un episod de bullying cu un coleg de-al ei și i-am zis, te rog frumos să-mi spui cum îl cheamă. Și mi-a zis, niciodată în viața asta. De ce? Pentru că ești în stare să vii la școală, să-l pui în genunchi în fața clasei, să-l faci să ceară iertare și să-l dai exemplu pe școală. Și adevărul că aș fi făcut exact ce a zis ea. Și mi-a zis, o să mă știe toată școala ca o mamă nebună. Și a zis, eu o să-mi rezolv singură problema. Ok, rezolv-o. Dar de azi înainte nu mai vreau să-ți adreseze niciun cuvânt. Că te duci la directoare, că iei acțiune, că faci orice trebuie, dar de azi înainte dacă îți mai adresează vreun cuvânt urât, o să fiu eu care intră în scenă și vin direct și rezolv problema acum pe loc. Dar asta trebuie să fie relația pe care o ai și cu părinții. Adică părinții mei știau că eu mă descurc. Și dacă ar fi fost să intervină ceva, sunt convinsă că tata i-ar fi bătut și i-ar fi pus la loc. Nu neapărat că i-ar fi bătut, i-ar fi dat exemplu. Asta este ideea. Trebuie cum ni s-a acordat nouă încredere că putem să facem așa, trebuie să facem și noi mai departe acest lucru. Știu că tu ai cel puțin o intervenție estetică chirurgicală. La ce vârstă, în ce moment al vieții crezi că este necesară sau posibilă o intervenție a unui chirurg plastician? Părerea mea este că dacă nu e nevoie,
cât mai târziu, spre după 40, dar eu am o singură intervenție chirurgicală, implantul de sâni, restul mici ajustări, injecții la dehidratare și alte chestii, dar nu am alte intervenții. Iar acest implant l-am făcut din necesitate. Când am rămas gravidă cu Ingrid, mi-au crescut sânii cu 2 numere, am făcut un fel de infecție după naștere și am făcut, nu mai știu să-i spun exact termenul, îmi scap acum, am un lapsus, după care mi-au crescut din nou cu 2 numere, am alăptat 4 luni pe Hari și am rămas cu 2 stafide în loc de sâni. Am avut sâni frumoși, nu foarte mari, într-adevăr, dar sâni frumoși, fermi, dar după aceste 2 sarcini, efectiv, nu mai îmi plăcea corpul meu. Nu puteam să port niciun maieu, nu se potrivea niciun sutien la anumite rochii cu spatele gol, arăta dezgustător, dacă mă întreb pe mine. Dacă mă uit acum pe pozele de la operație, efectiv, este ceva. Și am făcut-o de necesitate și vreau să spun că a fost cel mai bun lucru pe care l-am făcut. Dar dacă ai sâni frumoși, chiar dacă sunt mai mici, nu sunt atât. Nu este un standard de frumusețe să ai sâni XXL. Este un standard de sănătate, care este o chestie armonioasă cu corpul tău. Și aici, dacă vrei să-ți faci un implant, nu ți-l pune cu 3 numere mai mari, pentru că la un moment dat implanturile acestea trebuie să le schimbi la un moment dat. Au și ele, într-adevăr, ele sunt garantate pe viață, dar nu-ți garantează nimeni că o să le porți până la 80 de ani. Și pielea se va întinde, iar dacă vrei să spui un număr mai mare, o să fie o problemă. Trebuie să mai faci o operație de reducere de piele și alte chestii. Adică și dacă îți faci o operație, fă-o cu bun gust. Dar asta după 20 și 30 de ani, 30 de ani la persoanele care nu au probleme, din punctul meu de vedere. Adică nu văd rostul. Dacă fiica ta ar veni într-o zi și ți-ar spune: mami, aș vrea să-mi fac implanturi mamare pentru că e ceva cool la școală, cum ai reacționa? Eu sunt de părere că, știi cum este, nu poți să zici nici nu, pentru că fiica mea este majoră, poate să facă ce vrea ea, își câștigă banii, poate să-și plătească singură operația. Faptul că vine și îmi spune și că discută, asta e un lucru bun, faptul că nu-și face pe ascuns, că poate să fie și asta, dar eu am întrebat-o eu la un moment dat: te bate gândul să-ți faci? Și mi-a zis: nu. De ce? Zic: nu, că arăți foarte bine, dar mă gândeam că ai gânduri de-astea. Nu-mi trebuie așa ceva. Zic: perfect. Tu ești un exemplu pentru generația tânără, Carmen Negoiță? Mi-aș dori să fiu. Mi-aș dori pentru că am multe de spus și având copii care sunt generația tânără și știu cum mă raportez la ei și cum le dau putere să facă chestii și cum am fost așa ani de zile cu ei, cred că aș putea să-i mobilizez și să-i motivez și pe alții de vârsta lor, nu știu. Mai văd tinere, îmi place să vorbesc cu copii și adolescenți, nu puteți să le mai spunem copii, pe la 20 ceva de ani, îi întreb și aia. Am și nepoate mai mici cu care stau de vorbă de școală, de bullying, cum se ceartă. Îmi place să aflu tot timpul. Și tot timpul le zic: dacă aveți vreodată problemă la școală, o sunați pe mătușa și vine. Și stă de vorbă cu fetele, facem o ședință și povestim cum este cu treaba asta, cu colectivul. Nu neapărat că ne certăm sau ceva de genul. Le stăm și povestim, uite, unde putem să ne investim energia, timpul, într-un mod constructiv, de ce aveți chestii de genul, de ce vă comparați, cine ce și-a cumpărat, ultima modă, ultimul rădnec. Cu ce? Ne întoarcem la corp. Care crezi că este cea mai frumoasă parte a corpului tău, dar și cea mai urâtă? Cea mai frumoasă parte, eu consider că sunt picioarele. Cumva și gena bună primită de la mama mea. Mama are 62 de ani și are niște picioare impecabile. Este adevărat că și se întreține. Știi cum este? Ce ți-a dat natura, dacă nu întreții și puțin, se strică. Dar faptul că merge în fiecare zi în parc câte 10 km, în fiecare zi de la 6:30 la 7:30, este regulă, o dată masaj pe săptămână și nu se culcă niciodată fără să se dea cu cremă. Și are niște picioare, uneori când mergem la plajă împreună, mă compar un pic, că eu mai am puțină celulită, ea nu. Dar da, asta este partea bună. Partea mai puțin bună, care tot
de acolo moștenesc, este partea de abdomen. Dacă mă îngrași 2-3 kg, după cum ai văzut la poze, le pun pe toate în zona aceasta. Toată lumea zice, ești slabă. Păi da, pentru că mă vedeți îmbrăcată și vă raportați doar la picioarele mele. Dacă mă vedeți la plajă, o să vă dați seama, într-adevăr, nu sunt. Să ne înțelegem. Este o zonă în care vreau să lucrez. Nu mă stresează, n-am nicio problemă să port bikini și cu... Nu. Dar știi cum este? Eu lucrez și pe zona de sănătate, iar grăsimea care se depune în zona abdomenului este una dintre cele mai periculoase. Și atunci trebuie să o ții în frâu, pentru că asta creează alte dereglări în organism. Lucrând atâția ani și în industria sportului, știu multe lucruri și uneori nu le fac doar pentru frumusețe. Am găsit de curând un quote care mi-a plăcut și vreau să vi-l spun și vouă. Zice, train for your sanity, not for your vanity. Nice. Ceea ce mi se pare mai important să lucrez pentru că sportul e bun pentru aici, pentru circulația sângelui și după vine și aspectul ca un bonus. Societatea știm foarte bine că judecă de multe ori felul în care arătăm. Indiferent că suntem la plajă sau pe un catwalk, la o prezentare de modă sau pur și simplu în parc. Ai avut vreun episod în care te-ai simțit judecată, cel puțin din priviri? Da, de mai multe ori. Dar n-am niciun fel de problemă. Simt priviri și aprobatoare și dezaprobatoare. Am și un pic privirea periferică uneori, dar mă interesează. Știi cum este? Dacă ar fi să trăiesc după să mulțumesc pe toată lumea, înseamnă că nu fac nimic bine. Adică pe cineva trebuie să deranjez, că înseamnă că atunci mișc lucrurile. Altfel, dacă stai în pat, nu deranjezi pe nimeni. Clar nu o să deranjezi. În momentul în care te expui, cineva o să fie de acord cu tine și cineva nu. Este un sistem de valori pe care le au fiecare, în funcție de valorile pe care le au. Dar asta nu mă definește pe mine ca om. Ce ajută cel mai mult o femeie să-și conștientizeze, să-și accepte și să-și iubească propriul corp? Da. Cred că aici este și de felul cum ai crescut, unul la mână. O ajută sportul. Mie mi se pare că atunci când faci sport și începi să vezi rezultatele, începi să arăți bine și plus că ai eliberarea aceea de hormoni ai fericirii, te simți din ce în ce mai bine în corpul tău. Și când scapi de stres, când nu ești stresată, când nu ai constant un factor de stres. Uite, de exemplu, am văzut multe femei după divorț se duc în jos, pentru că nu mai au sprijinul acela, nu mai au altele, din contră. După ce divorțează, înfloresc. Pentru că este pe ce te focusezi. Spune că pe ce te focusezi, aia crește. Dacă tu te focusezi pe dezvoltarea ta personală, că ține de minte, că trebuie să fie și aici o problemă, adică poți să te duci la un terapeut. Eu am lucrat și vreau să văd, nu neapărat că am o problemă, vreau să văd unde am de lucru cu mine, unde am punctele mele slabe, ce se întâmplă cu mine. Vreau să lucrez la sănătatea mea și implicit la modul în care arăt, pentru că nu este doar un lucru de aspect, este un pachet per total. Adică dacă eu, la 60 de ani, vreau să urc muntele, Kilimanjaro, că tot vorbeam de el mai devreme, și corpul meu este șubrezit, nu mă oftic că nu am antrenat ani de zile să pot să fac acest lucru. Adică este despre ținte pe care ți le pui. Și corpul tău este exact acest lucru. Un instrument care te ajută să ți le îndeplinești. Foarte frumos spus. Am participat împreună la emisiunea Ferma de la ProTV. Vreau să te întreb un lucru pe care atunci nu am avut oportunitatea să o fac. Nici nu ne-am întâlnit pe acolo foarte mult. Ne-am întâlnit foarte, foarte puțin, da. Cât la sută a fost exhibiționism în participarea ta la acea emisiune? Pentru că erai filmată non-stop, oamenii te vedeau așa cum erai de fapt. Și cred că asta poate cere sau poate hrăni o, plăcere a exhibiționismului. Cred că s-a văzut foarte clar pe televizor că eu n-am fost prezentă foarte mult pe TV, adică eram un pic mai... Eu eram persoana aia care stea în genunchi și spăla covorul cu peria și aia nu e foarte interesant pentru TV pentru că nu-i show. Dar singura mea ceartă pe care am avut-o în fermă, atunci s-a văzut că am apărut, dar partea de exhibiționism, sincer... Uneori evitam să mă duc să mă spăl în Baia Mare ca să nu trebuiască să mă expun. Era destul de incomod să te speli în zona intimă. Preferam să mă spăl într-un lighean în baia care era destul de... Și de-aia mi-am și împletit la un moment dat părul în codițe ca să nu fiu nevoită să mă spăl la 2 zile pe cap. Având în vedere că purtam căciula aia și dacă arăta îngrozitor, trebuia să te speli la 2 zile pe păr.
Am preferat să-mi prind părul în codițe ca să evit excesiv să fac baie și să mă expun. Pentru că mi se părea... Sunt de acord, n-am nicio problemă cu corpul sau chestii de genul. Dacă în momentul ăla este un moment intim, când te speli. Nu când înnoți sau când faci chestii de genul, când te speli. Și aia mi se părea că este un fel de invadare a intimității mele și vreau să spun că am evitat-o din plin. Care crezi că va fi cea mai grea întrebare pe care ți-o va adresa fiica ta atunci când ea însăși va deveni mamă? Ui, la asta nu m-am gândit. Mai avem discuții de genul ce s-ar întâmpla dacă, cum ar fi. Bine, eu mereu zic, trebuie să fii atentă că ai alte priorități, dar dacă e să se întâmple, mama încă e tânără, poate să mai crească și nepoți. Dar nu știu, întrebarea așa grea. Deci, asta zic că eu cu Ingrid am discutat, cred că din clasa 5 toate scenariile posibile și nu cred că m-ar mai șoca nimic în momentul acesta. Ar fi orice lucru pe care noi îl discutăm, deja am discutat altele mult mai grele în spate. Nu, n-am nici cea mai mică idee. Ce sfat i-ai da fiicei tale? Un sfat pe care ți-ai fi dorit să-l fi primit tu la o vârstă cât mai fragedă? I-l-am și dat deja. I-am spus că este foarte important să aibă o libertate financiară, în primul rând. Mi se pare că încrederea femeilor vine și de aici și multe femei se complac în anumite relații datorită faptului că nu sunt independente financiar și se agață decât un bărbat din acest punct de vedere. În momentul în care tu, ca și femeie, ești stabilă financiar, poți să-ți alegi bărbatul fără presiunea că trebuie să te măriți, că trebuie să depinzi de cineva și ești... Adică, practic, sentimentele sunt mult mai sincere. În momentul în care știi că tu, de fapt, îl alegi pe omul acela necondiționat, doar pentru iubire. Nu pentru că trebuie să ai o casă, nu pentru că trebuie să stai undeva. Și asta mi se pare cel mai important și orice femeie. Și eu învăț, pentru că noi n-am avut această, cum să zicem, educație financiară, să pui deoparte, să economisești, să investești în anumite lucruri. Având în vedere că ea are salariul de 1 an de zile, îi spun, este ok, vrei să te distrezi, vrei să-ți mai cumperi niște lucruri. Dar fă-ți un plan pe 2-3 ani și vezi unde te vezi cât poți să spui deoparte din salariul tău. Și gândește-te ce ai face cu banii aceia după 3 ani, în ce ai investi. Bine, ea în Anglia studiază și are altă cultură, e diferit, îi învață niște lucruri. Harry la fel este pe business și în tot felul de situații posibile, lucruri care nu se întâmplă la sistemul de învățământ din România. Și eu îmi doresc ca ei să învețe acest lucru, pentru că eu n-am făcut acest lucru, m-am lovit de el grav, foarte rău, fără să știe multă lume, dar m-am lovit destul de greu de el. Nu sunt căzută, nu am fost nici plânsă vreodată, nici nu așa. Am 2 mâini, am 2 picioare, pot să fac orice, știu să fac foarte multe lucruri. Mă duce capul foarte bine, am o facultate la bază, dar știi cum este, e mai greu să iei de la capăt la 40 de ani decât la 20. Și de asta trebuie să pleci cu o bază bună, ca să nu fii nevoie la 40 de ani să o iei de la lingură, știi cum s-ar zice? Carmen, îți mulțumesc foarte mult pentru faptul că ai acceptat, în primul rând, ideea acestui proiect, acestei campanii, dacă vrei să o numim așa. Te felicit pentru curajul de a poza complet nud în premieră și îți mulțumesc pentru toate cuvintele frumoase care sper să ajungă la fetele din tânăra generație, la adolescentele care au o viață înainte și care ar trebui să aibă o viață frumoasă, iar noi și rolul nostru, datoria noastră este să încercăm să facem acest lucru posibil. Doamne ajută, atât ca părinți, cât și ca influenceri sau persoane publice. Îți mulțumesc frumos. Și eu îți mulțumesc pentru invitație. Chiar mi-a plăcut super mult ideea ta și, într-adevăr, sper ca cuvintele acestea de încurajare să ajungă acolo unde trebuie și la oamenii care au nevoie să audă un cuvânt de încurajare.